Emily Rea este gravidă. Tina o să vorbească mai mult decât Rea odată în viață. Rea și Tina vor mai scoate vreodată piese împreună? De ce s-a terminat proiectul Rea și Tina? Bună, sunt Rea. Bună, mă numesc Tina. Și sunt convinsă că v-ați săturat de intro-ul ăsta. Și mă numesc Rea și Tina. Aveți și secunde acum să dați un like. 5. Au trecut 4 ani. 5. 4. 3. 2. 1. O să fac 30 de ani. Rea e gravidă. Și în curând voi fi și eu. Acel moment când vrei să păstrezi un secret și nu poți de sorta, glumezi, nu sunt. Nu, a fost glumă la glumă. De fapt, ba da, este gravidă, dar nu vreau să vă recunoască. Nu sunt, ce am luat și antibiotic, n-am voie. Recunoaște, păi faci rău copilului chiar așa. Păi dar nu sunt, nu sunt, asta nu înseamnă că nu ne dorim eu și Florin, dar în fine, nu vreau să vorbim despre asta acum. O să vorbim. Familie, nu uitați să dați acum un mare like, un comment și un share. Acum facem testul surorilor. Fac repede un anunț. Fac un anunț că avem un vlog și la Rea pe canal, intrați și acolo după ce vedeți vlogul meu. Oricum mă pune în screen, adică se termină vlogul ăsta cu vlogul meu și vlogul meu cu vlogul ei. Adică ne-a abonat și la mine și la ea și știți voi vechea poveste. Pentru că acum nu mai avem același canal pentru că ea a vrut să se mărite. Ea a vrut să se mărite, de fapt. Ea a vrut prima. Ea a vrut să se mărite la Rea și Tina. Vezi că tu ai vrut să te măriți prima. Nu, eu n-am vrut să mă mărit. Eu am vrut să am o relație. În momentul în care stai cu cineva în casă și gătești, speli, strângi după el, dormiți împreună, e ca și când ești măritată. Bă, nu prea dormim împreună pentru că... Uite, acum are inel, acum s-au luat oficial. L-am dinainte să fiu cu el. Am uitat, dar stai puțin, că nu prea dormim împreună, că e pe camera la cântări. În fine, familie, azi o să vă răspundem la foarte multe întrebări, facem taci, am zis. Măcar acum să am autoritate. Îmi doresc din suflet ca aceste două vloguri pe care le filmăm în seara asta să dureze foarte puțin, pentru că noi vorbim foarte mult. Noi două când ne vedem vorbim foarte mult. Și știu că nu o să tai foarte mult, facem testul surorilor! Vreau să văd cât de bine mă cunoaște Rea, o să răspunde la niște întrebări. Dacă îmi pui întrebări de până acum 8 luni de zile înainte să te măriți, cu siguranță te știam. Nu, la mână, nu m-am măritat, Rea. Măi, știu că v-ați dori mult un vlog așa, v-ați dori foarte mult și acum eu o să vă răzăm mult viața, pentru că este vlogul meu. Așa că știu că te doare în orgoliu în inimioară aici. Tina o să vorbească mai mult decât Rea odată în viață. Eu mă bucur, fraților, mă bucur să mor eu, pentru că și așa n-am chef și obosită. Fraților, păi da, e obosită pentru că a spălat și a călcat, normal, ai bărbat acum, te-ai măritat, ți-a trebuit măritat. Bă, nene, cred, astăzi am făcut 12 ore curățenie, pe bune, după ceas. Am o întrebare, scrieți repede în comentarii ca să începem, că am vorbit puțin cam mult. Cine credeți că va avea copil prima? O să casc? Ea sau eu? Eu zic că Rea va avea copii. Eu zic că Tina. Eu zic că... Mamă, și cum să zic? Rea, auzi, sunt gravidă. Aș fi supărată. Ok, familie, să-i dăm drum. Eu știu de ce, eu zic, un cadou în plus de Crăciun, nu de... Haide, nu fii, nu fii pufică, nu mai zic amuzat. Mamă, parcă vă mesajul și după ăla la creșă. Frate, de ziua mea nici măcar nu mi-a dat mesaj, frate. A fost foarte urât din partea. Mi-a dat mesaj noaptea, erai supărată că nu te-am chemat la ziua mea. Nu mi-am făcut ziua asta, chem la ziua mea. Bă, nene, imaginați-vă așa, da? Ea nu și-a făcut ziua. Așa cum a deschis eu TikTok-ul și văd șampanie. La mulți ani, vreo 10-15 pe lângă ea. Da, și îi spun... Pe muzici ne cunoșteam. Ea nu și-a făcut ziua, știi, dar erau vreo 20 de inși care dansau Happy Birthday to you. Era la mulți ani, Da, și eu steam acasă și așteptam, știi, la un moment dat rămâsesem așa cu telefonul, eram una cu telefonul, așa, știi, și așteptam, hai că vine mesajul ăla, îmbracă-te și vino. Serios? Să face, da, întreabă pe Alex Vărul. Să face 10-11, am bocit un pic, după aia mi-a trecut, Alex a zis nu știu ce, că o să vă împăcască pui mei. Și dar tu că ai fost la sushi fără mine? Da, și mă mai duc. Tu ce ai fost la sushi fără mine? Vine-mi cu acea fraieră. Bă, orice ar fi indiferent de viață, indiferent de cât de bata creierul, ata creierul are sora mea. Eu iubesc pe ea și aș chema da, ea, ea nu realizează că dacă mă jignește pe mine, se jignește pe ea, că practic avem aceeași părinți, dacă eu am creierul a tata, și tu creierul. Nu e adevărat, pentru că eu am evoluat, te ești redusă. Familie, v-am pus pe Instagram și pe TikTok să puneți niște întrebări, așa că o să răspund. Da, sincer, promitem sincer. Da, mă gândeam, la, uitam la poza aia că te țineam așa de cap când erai mică să mergi și te da, spui mie că eu sunt redusă. Da. Vezi că te-am luat de la școli și de la grădiniță până te-ai făcut mare. Și spălat de părinții, eu te-am făcut, eu te omor, te rog frumos, calma, te revin. Păi, de-aia adevărul. Mai întâi vreau să-mi cer scuze dacă... Ăștia mici de nerecunoscătorii? Dacă nu se vede foarte bine camera, vreau să vă spun că este un aparat nou, nu mai filmăm cu telefonul, next level, avem cameră.
Avem mai multe. Se vezi 10 sau ce? Avem echipă, avem valoare. Avem echipă, am intrat în faliment. Ok, hai să începem. Da, okay. Acum răspundem la întrebările voastre. Dacă vreți să mai facem testul surorilor și alte vloguri, scrieți în comentarii. Mai ținte când făceam noi cuvinte cheie? Hai să găsim cuvinte. Dacă cineva se uită până la minutul ăsta și scrie în comentarii... Verde. Verde. Ai verde. Bine, dacă e o păr verde, dacă scrieți în comentarii verde, înseamnă că v-ați uitat la o parte mare din vlog. Adică cred că sunt 5-6. Sper să fie și bine vlog. Nu uitați să vă abonați de like. Hai, pune-i alea să vedem dacă ne cunoaște. Haide! Rea și Tina vor mai scoate vreodată piese împreună? Mai vreți să mai scoți melodii cu mine? Mai vreți să scoți melodii cu mine? Dacă îmi dai jumate din bandă. Uite, de-aia nu mai scoatem! Eu am pus condiții, dacă mai scoate în piese împreună, jumătate din bani vin la șefa, jumătate la tine. Nu-i problemă, lasă să... Da, la altul care mai cântă pe piese, nu mai primești nimic. Dar nu e, lasă că le compune Tina și le face Tina și vin eu la tine, da, pe jumătate. Da, facem. Ok, hai. Haide. Haide. Deci, nu vor mai fi glumesc. Cine știe ce vrea Dumnezeu? Dacă se gândește că vrea să-mi dea jumătate, dar dacă nu, nu. Vorbea, n-am plătit niciun artist și eu plătesc pe sora mea. Ce pui mei? Păi da, dar, dar noi ne autodefocusăm sau e ok? Suntem ok, nu? Da, mă, suntem ok și dacă e rateu vlogul ăsta, înțelegi și eu că de-abia ne-am luat camerele și bărbații noștri sunt la cântare și nu ne ajută nimeni să le montăm și ne-am uitat pe tutoriale, dar în fine, Rea și Tina nu sunt atot știutoarele. Ca să vă gândiți, este ora... Cât este? 1 dimineața. 1 dimineața și... Adică avem camerele la fel, sunt curioasă dacă am setat-o pe a mea cum trebuie. Iubitul meu este plecat la cântare în București, iubitul este plecat în Vâlcea, nu? Vâlcea, nu? Nu știu, pe unde, da. Da, în fine. A spus cineva că de ce sunt atât de frumoasă, trecem. Mamă, știi ce frumoasă, dacă intrați pe TikTok la Tina și vă uitați la TikTok-ul ăla când căram cutiile alea la Ghenă, nu vreți să știți, eram cea mai frumoasă femeie, în momentul ăla sunt convinsă, mă voia toată România. Când a fost primul sărut al meu? Aveai 13 ani și te-ai pupat cu un băiat turc pe care îl chema... Zi, cu Y. Ismail. Nu, cu Y. Nisan. Nisan? Nisan, nu. Tesla. Nu, lo. Tesla. BMW-ul, d-astea. Dacia Logan. Ia? Yasmin. Ia? Gata, fetelor, băieților. Ia de aici. Ia de aici. Toți nu urmani. Știu. Yasin. Yasin. Yasmin, tot aia era. Și tu? Nu știu, frate. Nu știu, pentru că n-am zis nimănui. Adică, e genie bătrână. E prea mult să știu chestia asta. De ce râzi? Nesimțită ce ești. Bun, hai să continuăm. După ce a dat Rea câțiva papuși la fund, continuați? Da, a fost la câini Rea să-i bată puțin, în fine. Ați avut vreodată același iubit sau ați plăcut același bărbat? Da. Da? Da, a ieșit cu mulți băieți cu care am ieșit eu afară. Am ieșit cu mulți băieți? Da. Rea, am avut o copilărie ratată. Da, ieșit eu. Am avut relații de 5 ani de zile, mi-a ratat copilăria, să nu faceți ca mine. A ieșit pe afară cu un băiat care a vorbit eu când era mai mică. A, da, dar am ieșit afară, n-a da, fost da, împreună. Nu, nu, n-ai fost împreună, da? Ți-a am plăcut de el, da, să te faci atâta că nu ți-a plăcut. Sunt vagată, dar vei să nu faci de altă. Dar ție nu ți-a plăcut, nu? Păi, da, eu am vorbit prima. Mă, vedeam un băiat frumos, nu știu cum spunea, ce că eu ăla, ce frumos e și bun, dacă îmi scria mie, aolo, ce urât de Tina, nu, nu, Tina, nu. Nu mai, deci nu se poate cu ea. Mă, nu mai, bine, continuăm. Hai. Când te-ai vedea îmbrăcată în rochea de mireasă? Mâine. Nu mă glumesc, nu. Îmi plac foarte mult rochile de mireasă. Neapărat că m-aș mărita. Bine, m-aș și mărita. Și eu aș și în parcă rochie de mireasă. Da, vreau nuntă de aia să dansez așa cu rochea, să mă distrez. Nu vreau să fiu de aia, nu pot să mă miști. Tina, toaletă. Tina, ridică rochea. Nu, am frate, întrebare pentru tine. Zi. De ce s-a terminat proiectul Rea și Tina? Stai așa că mă gândeam, n-am răspuns. Eu zic jumate, jumate pe vlogul meu. Dă-l tu pe al tău aici și-l dă-o pe la tine. Păi după cum vedeți, sunt super mega fericită și Tina este la fel de fericită și gândiți-vă că nu vreau să stăm toată viața împreună. Adică oricât de mult ne-a fi dorit noi să ne luăm o casă mare, nu să stea toată lumea, fiecare om e cu intimitatea lui și, de exemplu, dacă eu vreau să merg într-un fel anume sau am tabieturile mele, ea le are pe ale ei, cam asta a fost ideea, știi? Pentru că eram, chiar dacă suntem, am fost și vom fi surori, noi ne maturizăm în feluri diferite și ne dorim...
Ceva? Asta e acum, că suntem surori. Așa zic cu tine, că mi-era dor ca și ne maturizăm în feluri diferite și asta a fost problema, că aveam nevoie de spațiu, de intimitate, plus că am făcut prea multe lucruri împreună și am stat prea mult împreună non-stop, atâția ani. A fost prea mult. Am avut nevoie de pauză, adică noi n-am vorbit câteva luni. Ce părere despre Lari? A, nu asta, nu răspund la asta. Ce părere despre Lari? Asta da, să nu, eu nu răspund la asta niciodată. Nu, nu. Ce părere despre Lari? Sincer, ce o zi despre Florin, hai. Bine. La început nu mi-a plăcut, adică era foarte de treabă, dar... Vă spun eu cum a fost? Păi da, vrei să zic eu? Hai să zic eu! Tu, hai să zic dar eu. Oricum tu spui partea nu. Bună! Hai să zic eu și povestea cu Florin o spune la tine, cum ne-am cunoscut noi, da? Eu pe Lari l-am cunoscut la clipul cu Borsopiticul, dar nu l-am văzut pentru că eram prea figurantă ca să-l văd. Nu mai știu cum era versul, în fine! A, da, când a venit cu Cristi Mega. Cânta cu Cristi Mega în perioada aia, dar nu mi-am dat seama cine e, că nu eram atentă la chestiile astea, eram prea focusată pe muncă. După, l-am întâlnit la studio, a venit Sache cu el la studio. Nu, minți, nu l-a văzut pentru că a fost foarte rău, că ea nu stă de obicei pe tocuri și s-a făcut rău de la tocuri. Nu, mi s-a făcut rău de la mâncat, că nu prea mâncam nimic. În fine, m-am dus la studio într-o zi, eram foarte obosită, de fapt lucram la studio și a venit el acolo împreună cu Sache și când l-am văzut... Anima mi-a început să bată foarte bine, tare. Bine, oricum el a tot încercat să iasă cu tine, adică a scris tuturor prietenilor noștri comun, numai că ei ziceau, a, nu vorbește Tina cu tine, mă, le-a mai scris unui prieten al nostru, vin la mare după voi, a, nu vor fetele, nu vor rea și Tina, nu te vor în jurul lor. Adică niște oameni făceau niște chestii de genul ca și când noi suntem aici sus și noi nu vorbim așa cu oricine, că noi suntem genul de oameni care ieșim... Adică nu contează de unde ești, cine ești, ce, dacă ești prieten, ai suflet bun și ne place prietenia cu tine sau anturajul. Frate, nu eram pregătită să am o relație, eu i-am spus de la început că eu nu da, sunt pregătită. Da, băiatul s-a ținut aproape un an după tine, adică... Da, s-a ținut cel puțin 4 luni de zile, a fost musul la non-stop. Chiar că știu cum ai ieșit cu voi, fetelor care mă urmăriți acum, foste lui iubite sau ce ați fost acolo, nu știu ce ați fost voi. Că nu, mult, la Rina voi niciodată foste. Chiar dacă ieșea cu voi, mă suna pe mine și eu nu-i răspundeam și automat voi răspundeați și ieșea cu voi 3, 4, 5, 100 cât erați acolo și ați afară. În fine, separat de asta, s-a ținut pe mine, real, ceea ce că nu, nu lăutari. Nu, noi știind cum sunt lăutarii, pentru că lucrând cu lăutarii, știm cum sunt lăutarii. Nu, și am fiind spune... cu lăutarii, lucrând cu lăutarii, lucrând că cu unii lăutarii. Faceți cu confuzie, lucrând, adică în studio, cântăm la un instrument, la... a sunat prost. La flaut, adică la gen, compunem o melodie, da, compunem pe pian, le melodii se fac pe pian sau, în fine, nu lucrând la modul ăla, adică noi am cunoscut toată industria asta, și din muzica pop, și din lumea manelelor și așa mai departe și niciodată nu a fost, bă, nu știu, vreo chestie, vreo apropiere diferită față de, nu știu, cele legate de prietenie, din punctul meu de vedere. Acum, nu știu cum au văzut ei situația, dar, din punctul meu de vedere, a fost bate cu pacul mie. Da, atât da, până la Lari, până la Lari și la Florin, asta vă zic repede. De-aia nu mi-a convenit mie. Și după aceea, când a văzut ea că m-am aprins, a spus, nu, lăutari, tu ai voie să mă vorbești cu Lari, mi-a spus, gata, de mâine tu pui stop. Și am spus, nu, că e băia bun, dar nu știam cum e, de fapt, de doar... Ia uitați cum poate să fac eu. Doar spuneam că e băia bun. În fine, și tot s-a întâmplat când a avut rea COVID. Doamne, mulțumesc, Doamne, că am avut rea COVID. Mulțumesc, nu, mulțumesc. Eu mă uit în acum cu ce pot să-i dau un cap și de sufragere. Ok, a avut rea COVID și a dormit mai mult decât trebuia. Ce înseamnă mai mult? A dormit 100 vreo 3 zile. Și cât dormea ea, trebuia să mută la un coleg, dar nu știu, că avea și el COVID. Să duc o furculiță și niște pastile. Și Lari mi-a spus, ieși să bem o cafea, să fum o țigară. Că în momentul ăla fuma el, eu nu fumam. Acum nu mai fumează nici el, să vedeți ce face o femeie într-un bărbat. În fine, așa. Și am spus că, băi, zic să dau o șansă. Că eu eram mai agen, nu prea. Mi se părea și băiat foarte cu minte, eu eram mai zăpăcit. Eu aveam să plâng, să sufăr, de-astea. Gen drama queen eram și sunt, da, în fine. Ei, dramatizează exagerat de mult și vrea să fie în centrul atenției și salintă foarte mult, în fine. Da, mă răzghi foarte mult, dar și sunt merit să fiu răzgheată. În fine, așa, și am ieșit afară cu Lari și m-a întrebat prima dată ce vreau, am spus că nu vreau nimic, am luat apă, am ieșit o zi, am ieșit de două ori, 4-5 ori, ne-am pupat prima dată, până ne-am ținut de mână prima dată. Și bam, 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 și după aia a spus rea să vină la noi acasă. De ce mă ții de mână despre asta? Pentru că e foarte important. Și după aia a spus rea, ia! Aspar gheața, că eu nu îl chemam la mine acasă, că parte eu îl țineam încă 7-8 luni. Dar trei aspar gheața și a spus că haide la noi să ne uităm la film. Ce urmează după film? Buciamengo. De ce l-ai chemat la noi acasă? Mă gândeam că se duce și la el acasă după film. Dar i-ai spus să rămână. Deci nu. I-ai spus să rămână. Aia să rămână? Tu. Păi bine, putea să doarmă într-o cameră și noi în altă cameră. În care cameră? Care 3 metri? Că n-a avea jumătate de centimetru. Ei au două dormitoare.
Păi dormeam cu tine în pat? Pe bune, aiurea, doar mi-ai privit meu într-o cameră și-o dorm cu sora mea în pat. Era... Da, nu era aiurea. Deci nu m-am gândit, vezi, dacă nu făceam treaba asta, poate nu evoluau lucrurile așa. Și! Doamne, bine ai făcut! Și din octombrie am rămas împreună, forever and ever, și suntem acum în luna. Băi, din seara aia n-am mai plecat, înțelegeți? Și nici el n-a mai plecat, nici eu n-am mai vrut să plece. Adică a fost așa o chestie de aia, de... erau gen, unde mergem la baie? Mergem împreună! La baie! Ce facem? Gata! Mamă, ce urât fac! Căței! Mamă! Al tău, măi, ultimul. Și acum spune-mi tu părerea ta despre Lari, sincer. După ce am urlat jumătate de oră la căței, crezi că eu mai sunt stare să-mi zic părerea? Hai zi. Măi, nu am nimic cu el, atâta timp cât sora mea este fericită, vă dați seama că eu sunt fericită pentru fericirea ei. Nu, adică e un băiat de treabă, e un băiat respectos, mama și tata îl plac, e tot ce contează. La cât l-ai înjurat, ai înjurat vreodată? De băi, și picioarele. Băi, sincer o să fiu cu tine, n-au fost cu morți, cu dale, n-au fost înjurături de alea, dar... Atât de respectos, te... Corect. Să te respecte, că e greu să cucerești o femeie ca tine, trebuie să treacă prin multe teste. Dar știți care e faza? Că bine acum, sunt sigură că și el în mintea lui m-a înjurat, știi, dar n-a scos pe gură. Doamne, dacă eram în locul lui... Nu știu, au fost mici neînțelegeri la început pentru că nu știam ce voia el să facă, nu mi-au convenit niște lucruri, nici nu aveam încredere în el, vă zic sincer, pentru că nu aveam încredere niciun lăutar și niciun bărbat, pentru că știam cât de mult am muncit eu și Tina pentru tot ceea ce am făcut în 3 ani de zile, adică alții zic că nu e o viață întreagă și nu ajung la rezultatele pe care noi le-am avut într-un timp atât de scurt. Și oamenii întotdeauna au încercat să profite de noi și întotdeauna au încercat să facă tot felul de scandaluri sau tot felul de situații pentru care a profita, să crească, da? Da, și m-am gândit că este unul, adică a fost fix după situația cu fata de culoare. Da. Și m-am gândit că vine viața noastră fix pentru chestia asta, adică nu m-am gândit, bă, că am avut prieteni foarte buni care au stat cu noi, noi îi consideram prieteni foarte buni care au stat cu noi tocmai pentru a crește. Care au cântat și care cântă. Mi-aduc aminte că nu mi-a cerut niciodată să pun un story sau să... Chiar e paralel, așa cum e paralel, eu îi fac postările, adică dacă vedeți ceva pe Instagram și dacă îi dați un mesaj fetelor, eu îi fac postările. Deci și eu fac apelul Florin și eu mă rog de Florin să posteze, adică toate TikTok-urile alea pe care le vedeți, eu îl pun, îl oblig să posteze. El a zis că, știi ce, îmi închid Instagram. Da, mereu zice așa și fac treaba. Zic, cum să-ți închizi Instagram, cum să-ți închizi astea, adică eu am făcut canal de YouTube, Florin, pentru că eu nu avea canal de YouTube. Nu sunt actiaz după faimă, știi, și apreciez mult chestia asta, pentru că avem multe exemple, dacă pune și degetele astea și alealte și picioarele le pune. Am văzut că și acum vorbesc despre unii oameni, în fine. Poate mă deranjează acum un an, acum nu mă mai deranjează. Care a fost cea mai lungă relația ta? Cât timp? Aproape 4 ani, cu Adonis. A mea 5 ani, dar nu am stat împreună în casă, 5 ani a fost, cred că vreo... 2 ani în casă. A fost o experiență. În fiecare relație iubești diferit, fiecare relație diferită, na. Mai ții minte când am avut amândouă un iubit care se numea la fel? Adică gen, tu l-aveai pe al tău și l-aveam pe al meu? Pentru mine n-a fost o relație proastă. Am învățat foarte multe lucruri, doar că oamenii cresc și oamenii se dezvoltă diferit și tu ajungi să-ți dorești niște lucruri și persoana aia să-și dorească alte lucruri și nu ajungi să faci compromisul ăla, să-l lași de la tine și când nu lași de la tine, oamenii se despart pentru că într-o relație, întotdeauna unul dintre parteneri trebuie să lase de la el, dar nu zic să lase numai ala, odată lasă unul, odată lasă celălalt, așa faci, nu ai cum să fie numai după cum vrei tu, niciodată n-o să, dar n-o să aveți relații niciodată, dacă așa, eu învăț pe pielea mea, crede-mă că am încercat să fac cu Florin tot ce am vrut eu în fiecare zi și la un moment dat n-a mai fost așa și mi s-a explicat că trebuie să las și eu de la mine, că nu sunt prințesa Sissi și nici prințesa Diana, trebuie și eu să las de la mine. Am o întrebare, cine crede, scrieți-le până în comentarii și tu, că se va mărita prima? Bine, nu e ca și când iubiți și nu ne zic deja neveste sau chestii genul, da, dar... se pară de asta, oficial, gen. Fac tot puțin când ți-am zis. Nu, da. Eu știu când te măriți tu. Le zic? Nu, da, se va mărita. Ce să mor când o să vă văd acolo la altar cu dalea. Spuneți dacă aveți ceva împotriva, cum sau tăceți pentru totdeauna. Eu! Taci din gură, nebună, pleacă de aici, că tu stai întotdeauna ceva. Asta o să mă cheme la petrecerea de după, de frică să nu zic ceva. Facem petrecerea burlăcițelor, plecate pe iaht, să ai să vezi. Nu, și dacă o să am voie. Da, deci eu am discutat ceva. Florin este un pic mai gelos. Iubitul ei este foarte... Florin, dacă vezi asta, să știi că nu e niciun băiat aici. Da, seama că și eu sunt geloasă. Și nu! Că iubești, că și eu îl iubesc și el mă iubește. N-am, deci și eu iubesc pe Lari și el mă iubește, dar da, mă, frate, este da. Un pic cam gelos. Dar nu este problemă. Are pe ce că este foarte frumoasă, dar gen, nu are pe ce că ea nu face nimic, dar... O înțeleg, îl înțeleg. De fapt, încerc să-l înțeleg, dar... Da, el nu înțelege că eu uneori mă uit câși, adică...
Cred că Rea are probleme. Mai țin de când îi spuneați în vlogurile cu puterea dragostei că vede puțin câș. Chiar văd eu câș. Chiar cred că vede câș, că a făcut cu mâna, gen cu ochii. S-a uitat la un băiat, la un fost coleg de-al nostru, gen, am făcut un vlog cu el. S-a uitat și normal așa. I s-a părut lui că m-am uitat, dar nu m-am uitat, eu mă uit câș, în fine. Și s-a luat lui ideea acolo că s-a uitat la el. Nu că s-a luat, m-a întrebat că de ce nu mi-a zis gen că mă uit într-un fel. Și am zis nu mă uit într-un fel, am înțeles, dar ideea a fost că eu chiar nu mă uitam la el. Adică eu chiar văd că și aia problema. Că eu văd că bine acum, nu e de seama, mă uit la vreună postare, zic iubire, văd că și nu e chiar așa. Am să vezi mâine, mâine, ups, ce mă doare ochiul ăsta. Care este mai alintată? Tu. De cine? De tu, Florin? Nu, de viață. Ești nesimțită. Eu care... Care e mai alintată? Care e mai alintată de părinți? Leu, a fost alintată rău la viața mea. Ai făcut la viața ta. Rea cu tata nu s-au certat, nu, s-au certat toată viața. No, ci că am făcut multe la viață. Nu, nu e, gen, frate. S-au certat non-stop. Ea da, cu tata frate, fost... pentru că el spunea la 9 în casă. Dacă venea la 9 jumate, mi-o luam. Dar vezi, eu mă riscam mereu. Eu ieșeam gen nu mă vedea gen, no, la mine era odată mi-o luam, odată mai mergea să mai negociem, odată am pierdut autobuzul, odată de cele mai multe ori mi-o luam. Eu odată singură palmă de la tati, că am băut mult în clasa 8-a, în rest nu luam nicio palmă, dar mult rău. Și odată m-a prins, am furat ceva când eram mică, în fine, dar nu m-a băut atunci, m-a pupat, după ce mi-a zis că nu mai fac niciodată. Am mai o întrebare pentru tine, de cât timp ești cu Florin? De 5 luni aproape. Oh, de 5 luni! Eu mai puțin și fac un an cu Lari de când stăm împreună, dar vorbim de mai mult timp. Da? Din, da. De, facem, am făcut un an de când vorbim, dar de când stăm împreună facem în octombrie, cred, da. Și am luat cea mai bună decizie din viața mea, pentru că în momentul în care am început să vorbesc cu Florin, terminam o altă prietenie, relație cu cineva și mă gândesc acum că dacă nu aș fi mers înainte, și m-aș uitat în trecut și la sentimentele care erau și prostiile alea și suferința și așa mai departe, probabil n-aș mai fi trăit fericirea pe care o simt acum și le mulțumesc persoanelor care au făcut parte din viața mea din trecut și care nu s-au băgat și au încetat să mai sune cu număr privat. Mă bă, bucur eram că v-ați săturat și voi! Eram ce? Singură practic, adică n-am vrut să renunț. Da, dar oricum a fost un test foarte nu, greu pentru că... Nu, niciodată n-am avut ce să ne răspundeam și un om singur, dar că eram, știi, când ai fost împreună cu cineva și ai vrea să te împaci și pe urmă vine cineva nou în viața ta... Da, știu, și parcă vechi e mai bun decât nou. Exact, și tu te gândești dacă pentru vechi am sentimente, dar nou îți oferă o șansă nouă, lucruri noi, o iubire curată, lucrurile de la zero, frumos. Mi se părea ciudat, mi se părea prea frumos ca să fie adevărat, de am tot... Nu știu, aveam în cap meu niște incertitudini, eram, băi, dar nu se poate să fie atât, atât de frumos. Nu vă imaginați că o iubire și o relație nu vine cu chestii, nu sunt schimbări. Ba da, nu mai poți să ies la 3 dimineața de bună pe străzi cu prietenii mei lăutarii, nu mai poți să ies, că prietenii mei lăutarii sunt și prietenii lui. Și nu e fair play, sau nu mai pot să mă duc să nu știu, să mă plimb. Na, că și bine, chestia asta. Bine, dacă vreți să ieșiți, ieșiți împreună, ieșim cu toți în iasta, da, da. Dar nu mai e tu chestia aia de nu mai spui nimănui. Bine, oricum îmi spuneai și mie în trecut la care nu, să cineva, dar nu mai e bine așa, dacă, decât aveți o Rea ca soră, mai bine un Lari ca iubiți, terminat! Ea era, eu n-am ieșit din casă, viața mea, eu dacă nu puteam să... Da, mă, dar să mor eu dacă este Bruno, acum ieșiți Bruno și ziceți că ați fost cu Tina sau că ați avut-o pe Tina, vă pup! Vlogul ăsta s-a încheiat, nu uitați să vă abonați la acest vlog. Și mă pup, să eu, bă, păi, dar nu există, păi tocmai de-aia că nu există, v-ați vrea voi, sunteți nebun că sunteți o grămadă, da, mă, eu am care fost ați Virginia. Încercat-o, da. Nu, nici chiar, dar gen fără să știe ea. Hai că am făcut vlogul ăsta de 30 de minute. Da, am de teamă. Băi, sper să fie și bine primul vlog cu camera mea nouă de 37 de milioane. Donați acum ca să-mi scop banii. Camera este 1000 de euro, microfonul e 400 de euro. Dacă nu s-aude bine, nu mai fac nimic. Cum îi zice, stativul ăsta și ce mai e, ai 2000 de euro mai bine acum în fața mea. Dați acum un like, aveți 5 secunde. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Like, familie, voi buni și vă mulțumim. Și scrieți în comentarii dacă vreți să mai vedeți vloguri cu Rea și vreau Tina. Vreau să-mi dai un like. La început Rea cu cringe. Eu, ce cringe. Iu. Ia, așa mă descresc cu Florin. Mă plictisești, că am impresia că mi s-a ridicat o geană. Că am gene cu magnet. Am impresia că, că Florin și ca tine este, Florin cu tine este la fel. S-a ridicat? Băi, un pic, dar nu se vede, gen, eu așa, gen, un pic.
Gata? Da, nu cred că se mai lipește înapoi, dar nici nu se lipește. E genul, ok, acolo. Oricum tu te uiți căși. Gata, vă iubesc! Mare, vedeți și pe Instagram și pe TikTok și pe YouTube-ul ei.